Campania de recoltare a culturilor cerealiere este în toi, în raionul Criuleni. Până în prezent, circa 80% din suprafețele însămânțate au fost recoltate. Chiar dacă vântul și ploile au afectat o parte din lanuri, roada cerealierilor este mai mare pe unele suprafețe, spun specialiștii. Circa 70% din culturi au o stare foarte bună. Avem câmpuri și în jur la 4 tone, avem câmpuri la 3 tone, trecem pe zi în jur la 110 tone. Autoritățile raionului efectuează vizite de lucru în localitățile raionului pentru a observa cum se desfășoară lucrările de recoltare a cerealierilor. Agenții economici spun că sunt asigurați cu tehnica necesară, carburant și echipament pentru a strânge roada. Clar că combine mai moderni, cabine auto. Potrivit specialiștilor, agricultorii din raionul Criuleni vor strânge în anul curent o roadă de 2,5 ori mai mare decât în anul trecut. O parte din producătorii agricoli au început deja comercializarea cerealelor. Alții păstrează produsele în depozite bine pregătite și speră că prețul stabilit pentru cereale va fi în acest an unul pe măsura eforturilor depuse. Ana Pascar, Ilie Dermenghi, Criuleni, fiți la curent!